Salut! Sunt Mihai de la Applens.ro. Hai să vedem ce înseamnă o cameră 4G cu panou solar și cât de simplu e să o conectăm. Așa arată pachetul. În interior regăsim cardul microSD pentru cei ce îl comandă, certificat de garanție, factură și manual de conectare. Apoi panoul solar și o cameră 4G cu două obiective de câte 4 megapixeli fiecare. Camera fixă nu e chiar fixă, ci are reglaj pe verticală. De asemenea, în pachet, sub suportul de plastic pe care stă camera, se află brațul de prindere al panoului solar. La baza camerei avem compartimentul cu slotul de card și cel al cartelei SIM, precum și butonul de reset. De asemenea, la baza suportului de prindere pe perete mai este un compartiment pentru conectarea la panoul solar și butonul de on-off. Introducem cartela SIM, în cazul nostru de la Digi, cu partea tăiată în jos. Tot acum putem introduce și cardul de memorie, dacă am optat pentru acesta. După introducerea cartelei SIM, pornim camera de la butonul on-off și îi facem un reset apăsând butonul de reset. Camera va emite semnalul sonor de reset și își va face un ciclu de calibrare. Apăsăm butonul Plus din aplicația V380, pe care o regăsiți în manualul de utilizare și scanăm codul QR de pe cameră. Va trebui să ne setăm o parolă și gata! Conexiunea e realizată. Te așteptăm pe applens.ro pentru a descoperi această cameră de supraveghere video și multe altele. Nu uita! Avem un cupon de reducere limitat de 10% la orice cameră, Applens 10. Ne vedem acolo.